tuturor! Bine ați venit! Asta e vocea mea reală, da! Și vreau să vă spun ceva. Eu am făcut desenele astea for Xbox Gamer Ca and Minecraft Gamer. Head further there is for the drawing. Yeah, oh! Fuck! I'm not good for the drawing, and yeah. And the first... Oh, there it is. And the first side for the left, and Nightmare. Xbox Gamer Ca and Minecraft Gamer. Xbox and Dirt. This is for you. It's beautiful. It's so cute. And forget the star on the wrong. Xbox Gamer Ca. Gamer K. Minecraft Gamer. Look. Oh my gosh, I love it. It's so cute. And for the drawing Mango, Toy Chica, and Toy Chica is not for the blue eyes, and yeah. And Toy Chica, it's smile. Okay. Cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Asta e vocea mea reală și în engleză. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să-mi scrieți în comentarii dacă voi vreți în continuare să vorbesc engleză sau română. Voi decideți, eu v-am lăsat. Pa! Pa!